tare, uite. Bate vântul foarte tare, uite tare. Auziți ce tare, uite. Bate vântul foarte tare. Bună ziua, oameni buni! Iată-ne din nou la totul despre zmeu. V-am arătat cum se face un zmeu, cum se repară un zmeu, cum se leagă sfoara la gura zmeului, cum se înalță de unul singur, cum te joci cu un zmeu și atâtea. Astăzi o să vorbim despre faptul că tu ai făcut un zmeu și nu joacă. Sunt foarte mulți care îmi spun: dom'le, am făcut un zmeu, bine, așa cum au știut ei, nu au urmărit cursurile mele 3 ani de zile, au fost pe net cum să faci un zmeu și totul despre zmeu. Și acei oameni chiar au învățat și au fost foarte mulțumiți, dar le dădeam toate datele și l-a făcut perfect. Ori dacă îl faci așa cum crezi tu sau cum îți spun alții, zmeul acela poate să fie un zmeu greșit, de aceea nu joacă. Vă ajut să vă spun câteva din greșelile pe care le faceți atunci când construiți un zmeu și bineînțeles că dacă nu este ca lumea, nu va juca. Deci, în primul rând, trebuie să țineți cont de hârtie. Eu am zis, trebuie să fie o hârtie subțire și tare. Nu trebuie să puneți din carton sau alte materiale, pânză, așa cum sunt în comerț. Acelea nu se înalță, dar nu joacă. Un zmeu trebuie să facă cercuri, să vină în picaș cap, să ducă la distanță, să se ridice, să ducă stânga-dreapta, să facă orice mișcare, orice comandă pe care dea. Acela este un zmeu bun. Deci am explicat cum e cu hârtia. În ceea ce privește speteaza, cel mai bun lemn ar fi balsa, dar este un lemn foarte ușor, foarte tare, foarte bun, dar nu se găsește decât în America, în Brazilia și așa mai departe. Dar la noi nu se găsește și trebuie să confecționăm din ce avem. Trebuie să fie, așa cum am spus, un lemn foarte ușor, foarte elastic, să nu fie rigid și greu. Am explicat. Că și din cauza lui greșești un zmeu. Adică, deci o spetează când e prea subțire, de exemplu, și tragi, în loc să joace sau să asculte de comenzi, el doar se va mișca așa, va flamba, adică se va îndoi. El nu execută nicio comandă pe care o dai, fiindcă el totdeauna va flamba, fiindcă e prea subțire spetează, ceea ce e o mare greșeală. Trebuie să-l dai jos și să-l faci puțin mai mic, tai din ea și faci un alt zmeu mai mic și faci un altul cu o spetează puțin mai groasă și verifici. Dar dacă o faci și prea groasă și grea, ea are o greșeală. Speteaza trebuie să fie elastică, nu trebuie să fie grea, nu trebuie să fie rigidă. Te vei chinui nu numai că nu joacă, dar te vei chinui să-l ții în aer, fiindcă el se va lăsa mereu, mereu, mereu. Atenție, și capul trebuie să fie puternic, voinic, ca un arc. Trebuie să fie tare, nu trebuie să fie moale, că atunci nu ajută și în momentul, așa cum am zis, când tragi zmeul să joace, el flambează, n-are forță. O altă greșeală care o fac marea majoritate, fiindcă fac garda, sfoara la gura zmeului, e greșită. Eu am arătat cum se face garda în multe videoclipuri. Atenție, să nu cumva să prindă, înainte să răna, să vezi dacă este liberă, să nu cumva să prindă într-o parte, că pe urmă va trage într-o parte. De fapt, el joacă cum vrei tu și trebuie să știi înainte cum îi faci, cum îi vezi sfoara. Dacă, de exemplu, de aici, de la mijloc, până aici o faci mai mică, face mai multe cercuri. Dacă o faci mai înaltă, mai mare, ea va face mai mult picaj. Picaj face și când îl lași, nu îndoi bine capul, nu îl îndoi ca lumea, trebuie foarte mult îndoit. Deci vedeți cum lucrează. În cazul cel mai rău, din partea de jos unde se leagă coada, o faceți mai mică. Veniți cum se făcea până 1800, cam de aici, toate erau aici, la jumătate. Deci veniți cu ea cam până aici și va trebui să joace.
Sau dacă flambează, ca și m-am zis, vedeți că nu joacă, puteți să-i puneți pe partea cealaltă, aici, un băț foarte subțire și îi va da forță. Veniți în spate, deci unde e bilicul, îl prindeți așa de bilic. Să nu depășească zmeul, e cam până aici. Atenție și la coadă. Pun coada așa de lată și îmi face noduri așa mari de tot așa, păi cum să joace acel zmeu? Îi mai pun și floricele sau bețe? Păi nu se pune, nu joacă. Am explicat și cu sfoara. Trebuie să fie o sfoară, deci înainte să faci un zmeu, trebuie să vezi ce sfoară ai. Nu trebuie să fie prea groasă, să atârne, că va fi o comandă întârziată pentru zmeu și nu va juca. Și așa cum am zis din subțire, că pierzi zmeul când tragi. Iar zmeul nu joacă când bate vântul foarte, foarte tare. Deci când bate vântul foarte tare, nu e bine să lanți zmeul, că nu va juca. Eu am explicat milimetrii cum să faci un zmeu și dacă faci așa nu ai voie să greșești. Dar acum toate videoclipurile acelea le-am introdus într-unul singur, așa am făcut un curs. Urmăriți videoclipurile mele că explicam totul despre zmeu. Deci căutați pe canal și ceea ce vă interesează sau ceea ce nu știți dumneavoastră, uitați-vă ca să învățați. Totodată am și un curs, dacă vreți într-adevăr să știți foarte, foarte bine despre zmeu, urmăriți acel curs. Achiziționați cursul Totul despre zmeu și veți deveni un foarte bun zmeurar. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare și dacă doriți dați-mi like și abonare ca să puteți vedea în continuare și alte videoclipuri.